Și bine v-am regăsit la un nou video. Voi lăsa telefonul jos. Nu știu dacă se vede. O să verificăm încolo. Punem ceva aici. Și gata. Se vede de asta. Punem mouse-ul. Cred că nu trebuie telefon. Q&A. Știți cum e. Hai, așa. Bun. Prima provocare vine de la Adia Isu, care mă pune să aleg dintre pizza și lasagna. Aș alege lasagna, mănânc aproape în fiecare zi. Nu chiar în fiecare zi, de 2 ori pe săptămână. Da, cam așa, deodată, de 2, de 3. Nu se știe. Da. A doua provocare vine de la Fabian, care mă întreabă de ce te-ai apucat de YouTube. Eu m-am apucat de YouTube pentru că în fiecare zi mă plictiseam și n-aveam ce face până în ziua mea norocoasă, care m-au încurajat prieteni, așa. Bun. A patra provocare vine de la... Ce mi-a asta? De la Alex Buburubu, care mă întreabă când o să te lași de YouTube. Eu o să dureze vreo 3-4 ani până mă las de YouTube, pentru că n-am ce face. Pentru 3 ani, 3 ani, o să fiu în clasa 8-a. Da, în clasa 8-a, peste 4. Bun. Gata și cu videoclipul de azi. Dacă v-a plăcut acest videoclip, nu uitați să apăsați butonul ăla de like și subscribe, notificație, abonare. Bun. La revedere!